Bună tuturor! Dacă ești curios ce-ți rezervă astrele azi, atunci trebuie să vezi asta. Hai să descoperim împreună horoscopul tău pentru 9 noiembrie 2024. Berbec, azi e ziua perfectă pentru a face pași curajoși în carieră. Ai încredere în instinctul tău. Taur, concentrează-te pe relații. O discuție sinceră ar putea aduce mai multă claritate. Gemeni, creativitatea ta e la cote maxime. Nu te reține, exprimă-te liber. Rac, azi e o zi dedicată grijii de sine. Meriți să te răsfeți puțin. Leu, oportunitățile de leadership bat la ușă. Fii încrezător și preia controlul. Fecioară, o surpriză financiară se profilează la orizont. Fii atent. Balanță, echilibrul e cuvântul cheie al zilei. Prioritizează armonia în interacțiunile tale. Scorpion, ai încredere în intuiția ta. Te va ghida către decizii importante. Săgetător, aventura te cheamă. Nu-ți fie teamă să explorezi drumuri noi. Capricorn, munca asiduă aduce rezultate. Rămâi concentrat și vei vedea ce poți realiza. Vărsător, conexiunile sociale sunt puternice azi. Socializarea ar putea deschide noi uși. Pești, empatia ta strălucește astăzi. Folosește-o pentru a-i sprijini pe cei din jur. Cam atât cu horoscopul de azi. Rămâneți cu noi pentru și mai multe informații din lumea astrelor.